Ștefan și astăzi este timpul surprizei. Mi-a luat motocicletă nouă, nu este nouă, dar mi-a luat altă motocicletă. Păi, deci astăzi o să facem prima plimbare a noastră și cred că o să vă placă pentru că este o surpriză. Haideți să vedem. Stai să vă pun. Așa. Haideți să luăm motocicleta. Este cu viteză, este KXD de 125. Păi, deci acum o să vă zic doar puține chestii pentru că la sfârșit o să vă zic mai multe. Este un KXD de 125. Foarte puternic, cu viteze. Și cam atât o să vă spun pentru că vă spun mai multe la sfârșit. Așa. Așa. Totul e ok. Ok. Haideți să punem cheia în contact. Așa. Opa.
monstru din Loch Ness.